Salutare toată lumea, sunt din nou Evelin și în episodul ăsta nu o să mă joc nici un fel de joc. Pentru că vreau să vă povestesc o întâmplare care mi s-a întâmplat ieri. Mă jucam eu cu cățeaua mea și da, mă cățea în sufragerie și imaginați-vă voi în capul vostru, cel deștept, de fapt, mai deștept decât al meu, care nu are viață socială. Dar imaginați-vă un cățel și un copil fără viață socială, jucându-se cu cățeaua lui, stând în genunchi, și da, se jucau cu ea și la un moment dat cățeaua se duce în spate, își ia avânt și vine cu o viteză de hiperviteză, să zic așa, și eu, stând în genunchi, s-o prind, îmi dă cu capul în nas și a început să-mi curgă sânele. Și când vine mama în baie și mă întreabă ce s-a întâmplat, îi spun tot ce s-a întâmplat, cum v-am spus și vouă. Și după aia îmi zice ea, dar nici la fotbal nu ți s-a mai întâmplat chiar așa de rău. Și da, eu fac cu fotbal. Și după aia am zis eu, da, băi, nici la fotbal nu mi s-a întâmplat așa, dar cum o cățea care n-are creier, are tot capul gol, să aibă cap de piatră, dar fără minte, cap de piatră. Și când mă duc eu la baie și suflu odată, bum, sare sângele pe aproape toată oglinda și pe chiuvetă. Dar tot nu înțeleg cum mi-a dat atât de tare încât era să și scuib, ca la box, știți? Doamne. Deci a fost o întâmplare care nu mi s-a mai întâmplat până acum. Momentul ăla, când ești bătut de soartă. Ok. Da, și cam aici se încheie episodul. What the fuck? Ok, aici se încheie episodul. Ne vedem data viitoare. Pa, pa.